Stai pe cred. Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kevi, Iar eu sunt Ana. iar acesta este un episod educativ de off-road. Înainte de a începe, vrem să mulțumim sponsorului nostru DMS-Auto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Noi acum ne aflăm pe Valea Ierii, din nou pe Valea Ierii, unde a avut loc etapa de la Cluj și concursul de o săptămână. Am venit aici pentru a încerca un mic exercițiu, pentru Ana de a învăța, iar pentru mine de a încerca să explic câteva tehnici proprii pe care le-am dobândit de-a lungul anilor ca și copilot. Încă de la început vrem să vă spunem că tot ce veți vedea în acest videoclip nu este neapărat cea mai bună variantă sau singura variantă. Tot ce vă vom prezenta în acest videoclip este învățat din proprie experiență și din propriile greșeli. S-ar putea să fie bine, s-ar putea să fie rău. Pentru mine funcționează, sper ca și pe voi să vă ajute. Întotdeauna am susținut faptul că un echipaj este format din 3 părți complet egale: pilot, copilot și mașină. Toate trei trebuie să lucreze împreună pentru a reuși să ducă echipajul pe podium. Mașina este importantă pentru că trebuie să țină de la start până la finish. Pilotul trebuie să mențină mașina întreagă, iar principalul rol al copilotului este cel de a naviga pe traseu. Navigarea la concursurile de la noi din țară se face fie pe track, fie pe roadbook. La cupe, de obicei, se merge pe track. Ce este un track? Trackul este un fel de Waze. Organizatorul îți trimite în format electronic un traseu pe care tu ți-l încarci pe telefon, iar rolul tău în concurs este să păstrezi săgețica pe traseu. La etape până acum 2-3 ani, navigarea se făcea pe roadbook. Ce este un roadbook? Un roadbook este un carnețel pe care organizatorul a desenat toate intersecțiile de pe traseul pe care urmează să îl parcurgi. De 3 ani încoace s-a introdus și în campionat track-ul pentru verificare. Astfel, fiecare echipaj, în funcție de preferință, poate alege dacă vrea să navigheze pe track sau pe roadbook. Care ar fi avantajele și dezavantajele la track sau la roadbook? Care este mai bun, care este mai rău? Cum este mai bine să navighezi, cum este mai rău să navighezi? Nu cred că există metodă de navigare perfectă. Fiecare are avantajele lui și dezavantajele lui. Avantajul principal al track-ului ar fi faptul că nu te mai lasă să te rătăcești foarte mult. Dacă te-ai depărtat mai mult de 100 de metri de track, ți-e foarte ușor să îți dai seama de acest lucru și să te întorci rapid pe calea cea bună. Dacă ești pe roadbook și ai greșit o intersecție, iar tu ai ghinionul ca următoarea intersecție desenată pe roadbook să fie, nu știu, la 800, 1 km, tu ești forțat de împrejurări să te duci până în acel punct să vezi dacă ești bine sau nu. Asta înseamnă mult timp pierdut și mulți kilometri făcuți în plus. În schimb, avantajul roadbook-ului se sesizează la intersecțiile mai mari, unde ai 2 sau 3 alternative de drum, iar tu trebuie să-l alegi pe cel bun. Dacă, de exemplu, pe track ai vedea că track-ul face ușor la dreapta, tu vei avea tendința să alegi drumul din dreapta, dar vei putea avea surpriza să vezi că drumul cel mai din dreapta se întoarce în spate sau se duce foarte departe de track. Așa că în acest tip de intersecții este foarte ușor de navigat pe roadbook. Bineînțeles, dacă știi că ești în poziția respectivă. În acest episod vom discuta exclusiv despre navigarea pe roadbook. Cum arată un roadbook? Un roadbook, după cum am zis, este un carnețel în care ai toate intersecțiile desenate de organizator plus distanțele de la o intersecție la alta. La începutul fiecărui roadbook ai și o legendă, unde poți să vezi ce înseamnă fiecare semn desenat de organizator. De obicei, semnele care se găsesc în legende sunt cam aceleași la toate concursurile. Este foarte important să sesizați toate detaliile adăugate la fiecare desen de către organizator. De exemplu, un pârâu, un cap de pod, un tunel, intrare în pădure, reieșire în pădure, toate aceste detalii sunt făcute ca să vă ajute în navigare. Este foarte important ca între pilot și copilot să existe un limbaj fix. Având în vedere că am schimbat foarte mulți piloți, am avut ocazia să întâlnesc diferite interpretări a diferitor semne, dar am încercat ca la începutul fiecărui concurs să mă înțeleg cu pilotul cum preferă să îi se dicteze și cum și-ar traduce el diferite semne. Intersecțiile cele mai întâlnite în off-road sunt Y-urile, este o intersecție simplă în care ai de ales stânga sau dreapta, T-urile, în care drumul se termină și trebuie să alegi dreapta 90 sau stânga 90, sau drumurile în care trebuie să o iei pe drumul din stânga spate sau dreapta spate. Toate astea vă vor fi prezentate în traseul pe care urmează să-l facem astăzi. După cum am zis în roadbook, pe lângă desenul intersecției, mai avem prezentate și distanțele. Cum măsurăm distanțele? Pentru a măsura distanțe există două variante. Fie cu o tabletă
sau un telefon care are GPS, pe care am instalat o aplicație de navigare. Veți vedea aplicația pe care o vom folosi noi, fie printr-un aparat special destinat rally ride-ului sau off-road-ului numit TerraTrip. Noi nu avem TerraTrip, deci nu vă vom putea prezenta acest tip de aparat. Din nou și aici, care sunt avantajele folosirii TerraTrip-ului, care sunt avantajele folosirii tabletei sau a telefonului. În primul rând, telefon și tableta are aproape toată lumea, deci nu necesită o achiziție în plus sau un aparat în plus de instalat în mașină. În schimb, s-ar putea să avem probleme de precizie. Telefonul și tableta, nefiind concepute special pentru acest lucru, s-ar putea să aibă mici decalaje în anumite cazuri. Avantajul folosirii TerraTrip-ului este faptul că este mult mai exact. TerraTrip-ul funcționează de obicei cu un senzor instalat fie pe cardan, fie pe cutia de viteză, fapt ce îl face foarte eficient. Dezavantajul folosirii, în schimb, a TerraTrip-ului este atunci când ai de sol umed sau de o urcare sau ai un pilot mai nervos care în fiecare viraj intră cu derapaj. Iar acolo vom avea surpriza ca la o intersecție de 200 de metri noi pe aparat să ne trezim cu 300 sau 400 de metri înregistrați. Pe partea opusă, în schimb, tableta sau telefonul au dezavantajul că obișnuiesc să rămână în urmă. Nefiind aparate special gândite pentru așa ceva, GPS-ul nu are exactitatea de care avem noi nevoie sau și dacă o are cu întârziere. De exemplu, dacă ne apropiem de o intersecție în 200 de metri, noi s-ar putea pe aparat să avem 150. Dacă ne oprim în intersecție și așteptăm să vină GPS-ul din spate, vom avea 200 de metri. Deci și aici va trebui să improvizăm noi ca și copilot, anume să aproximăm noi eroarea pe care o are GPS-ul. Atât pentru copiloții care au mai participat la concursuri, cât și pentru copiloții care n-au mai participat la niciun concurs, este foarte important să-și găsească un pilot, să zic așa, pe măsura lui. Dacă pilotul se mișcă prea repede, dacă pilotul este unul cu experiență și are viteză de parcurgere foarte mare, este foarte greu pentru un copilot să țină pasul cu el. Din păcate, nu există oportunitate pentru exersat mersul pe roadbook decât la concursuri. Iar la concursuri, știm cu toții, toată lumea vrea să tragă cât mai tare, pentru timp, pentru podium, pentru un loc cât mai sus. De aceea, un prim sfat pentru copiloți este să nu fie descurajați dacă se rătăcesc, dacă au un pilot foarte bun. Cu cât pilotul este mai echilibrat cu copilotul, cu atâta, zic eu, există șanse mai mari de rezultat. Este mult mai avantajos să mergi încet și să nu greșești decât să ai viteză foarte mare, să trebuiască să te întorci, să o iei de la capăt, să te întorci din nou, iar ai mai mers o bucată, iar te întorci, pentru că îți rămâne în urmă copilotul. De aceea este foarte important și pentru pilot să înțeleagă copilotul. Tocmai din acest motiv, în acest videoclip vom avea o viteză de croazieră, de plimbare. Nu vom merge în regim de concurs, tocmai pentru că avem un copilot care are pentru prima dată în mână un roadbook. Să vedem cum se va descurca, pentru că acesta este stilul meu de a enerva-o pe Ana. Nu-i voi spune ce are de făcut, îi voi spune doar când a greșit de ce a greșit și atunci vom corecta greșelile. Aplicația pe care o folosim noi pentru măsura distanțele este Rally Trip Meter. Așa arată aplicația, teoretic ar trebui să o vedeți pe camera Anei. Așa arată aplicația. Cel mai important și cel mai de ajutor este să vă porniți sunetul din aplicație pentru a ști dacă ați resetat sau nu, pentru că sunteți murdari de praf, de noroi pe mână și s-ar putea să nu simtă. Cum funcționează aplicația? O simplă apăsare și se aude sunetul de resetare. La o simplă atingere de ecran, resetarea se va întâmpla la trip 1. Pentru a reseta trip 2, ținem apăsat mai mult și este alt sunet, este un sunet diferit. Ce înseamnă trip 1 și trip 2? Și pe roadbook avem distanță totală și distanță parțială. Distanța parțială înseamnă distanța de la un punct, de la o intersecție la alta. Ce înseamnă distanța totală? Înseamnă distanța totală parcursă de la start până în punctul respectiv. Distanța totală, sincer, eu nu o prea folosesc pentru că foarte repede ne părăsește. De exemplu, la prima abatere, chiar dacă e vorba de 50 de metri, 100 de metri, deja nu mai bate. Dacă te-ai dus, ai ratat o intersecție și ți-ai dat seama, și dacă ți-ai dat seama destul de repede, deja nu mai bate distanța totală și este pur informativ. Deci noi vom naviga doar pe chenarul de sus, pe distanță parțială. Exact. Acum că le avem pe toate resetate, vom pleca. Bun, un lucru important este, de când am văzut intersecția, mai ales dacă navigăm pe GPS, de când am văzut intersecția, noi resetăm, pentru că astfel metrii pe care îi vom face până la intersecție vor fi oarecum metrii care vor fi pe minus la următoarea intersecție.
foarte important este comunicare în continuu. Există piloți, de exemplu. 650 de metri de stânga. Exact. Există piloți, nu m-am dat niciodată cu peșteani, dar există piloți ca peșteani care nu suportă să îi se vorbească. Sau există piloți, cum de exemplu am fost cu Toma, care mi-a zis: zi-mi în continuu, spune-mi când ne apropiem de intersecție, vorbește continuu cu mine ca să știu ce urmează. Majoritatea piloților preferă să se comunice cu ei, să li se spună în continuu, să li se amintească. Vezi că ai o intersecție, ai intersecție în 100, în 300, ai intersecție în 200, în 100. La aproximativ 100 de metri de stânga. Asta e stânga? Nu, asta e stânga. Bun. Camera din față merge? Da. Așa arată un Y stânga. Da, avem în dreapta o oportunitate de drum, avem în stânga o oportunitate de drum, da? Noi am luat-o pe cea din stânga, pentru că așa avem pe traseu. În aproximativ 100 de metri ține drept înainte. Da, și aici cred că s-a văzut, dacă mă dau un pic mai în spate. Avem un drum care ne vine din dreapta. Din nou, aici este recomandat ca să știe pilotul când ajunge prin intersecție, dacă este în acea intersecție de care zice pilotul, și ca să-l ajute pe copilot, copilotul ar fi trebuit să zică: ne vine un drum din dreapta, noi ținem tot în față, ca să ai ca și confirmare de ce ții tot în față, da? În aproximativ 250 de metri ne vine un drum din dreapta, o ținem tot în față. Da, avem un drum în dreapta, noi ținem tot în față. Trebuia resetat înainte, da? Dar eu am tot încercat. În aproximativ 400 de metri ne vine un drum din dreapta, o ținem tot în față. Aici. Drum dreapta, ne ținem tot în față. Asta e resetat generalul. Dar în 100 de metri o să avem un drum din dreapta, ținem tot înainte. Aici tot înainte. 450 de metri, drum din stânga, ținem tot înainte. Tot înainte. 300 de metri, tot înainte. Drum din stânga, tot înainte. 200 de metri, tot înainte, intersecție cu Cruce, pe lângă un gard. De metri, colț stânga, intersecție cu drum din dreapta, aici. Ce înseamnă colț stânga? Ana a auzit probabil foarte des expresia colț stânga la noi. Eu folosesc expresia de colț stânga, în special la piloții de challenge sau de extrem care au și frână de colț. Auzind expresia de colț, pilotul de obicei este pregătit cu mâna pe frâna de colț. Frâna de colț te ajută să virezi mai rapid. Este o frână independentă pe fiecare roată de pe spate. Ai o manetă pentru stânga spate, ai o manetă pentru dreapta spate. Pilotul, când aude colț, e pregătit cu mâna pe frâna de colț. Pentru piloții care nu au frână de colț, noi folosim expresia de spate stânga, sau aici e pur și simplu curbă stânga, dar ar fi mers și spate stânga. În 200 de metri o să avem un pod pe dreapta și o să intrăm pe un drum stabilit. Mergem pe pod la dreapta. Stânga. După cum am spus și la început, trebuie să fim foarte atenți la toate detaliile care ne sunt desenate pe roadbook, astfel încât să ne dăm seama pe unde trebuie să o luăm. După cum vedem pe desen, avem desenat un râu, avem desenat un pod, avem desenat un drum care trece peste râu. Sunt foarte multe detalii de care trebuie să ținem cont. Ne vom folosi de desenul de la pod, care ne arată că am ajuns în poziție corectă, și ne vom folosi de râu și de desenul de lângă râu, ceea ce ne indică faptul că nu trebuie să trecem peste râu. Ținem pe lângă râu în stânga. 80 de metri, Y dreapta.
semnul, am văzut și pe filmarea Anei. Pe GPS ne apare, chiar dacă am resetat înaintea intersecției, ne apăreau doar 50 de metri. Acesta este dezavantajul mersului pe tabletă. Nu ne aproximează exact cât ar fi. Noi aveam 80 de metri, mai ales la distanțe scurte are această eroare. 930 de metri, intersecție în cruce, o să ținem tot înainte. Da, avem aici un drum. Cruce față sau Y stânga, depinde dacă ești atent la drumul din spate sau nu. Alt lucru pe care îl recomand este să încercați, mai ales la pozițiile care nu sunt foarte sigur desenate, să îi dați două descrieri ca să înțeleagă pilotul sau ca să își facă și pilotul o imagine în cap. De exemplu, la desenul acesta, pentru că mi-l amintesc cum era, nu era clar o cruce, era mai degrabă un X. La desenul acesta, eu, de exemplu, la Zoli am zis cruce față sau Y stânga, pentru că nu știi exact cum apare, cum arată. 200 de metri de dreapta. Da, așa arată un T dreapta, un drum pe care îl intersectăm și continuăm pe el. Acesta nu trebuie să fie neapărat T perfect, poate să fie să aibă și un anumit unghi. 950 de metri, dreapta 90. 50 de metri, dreapta 90. Dreapta 90. Corect. 60 de metri, Y dreapta. Tot timpul ochii la intersecții, mai ales la distanțele foarte scurte, ochii la intersecții. De exemplu, acum am trecut pe lângă un Y pe care Ana nu l-a văzut. Acum 50 de metri. Acum 50 de metri, da? Acum de-abia am înțeles ce spunea Chivi, că mă va lăsa pe mine să merg în traseu și să zică unde greșesc, adică what the fuck, nu zice nimeni nimic și ce vrea să învețe, ce am învățat eu cât timp făceam poze. Nu, acum am înțeles. E mai mare probabilitatea să vă răspundă la toate întrebările și la toate greșelile care pot fi făcute în traseu. Și am început cu prima că nu am fost atentă când am trecut pe lângă acea intersecție Y stânga în care drumul era slab vizibil în dreapta. Pe Y dreapta, care drumul era slab vizibil în stânga. Și pe lângă toate astea n-am avut nici pixul când am pornit ca să-mi bifez toate pozițiile prin care am trecut, să nu fiu nevoită să strâng cu degetul de roadbook pe poziția la care am rămas. Da, este foarte util, în caz că te pierzi mai ales, să-ți bifezi toate intersecțiile sigure prin care ai fost. De exemplu, acest dreapta 90 pe care l-am făcut și pe care Ana l-a văzut ultima dată, ar fi ajutat foarte mult să ai un pix sau un creion la tine cu care să-ți bifezi pe roadbook poziția că ai trecut prin ea. După ce am trecut prin ea, am resetat, înainte să trecem prin ea, am resetat și ne îndreptăm spre următoarea poziție. Pe care acum o vede, da? 60 Y dreapta. Pentru că Ana prima dată n-a văzut-o și să zicem că am fi continuat să mergem așa, ce facem când pierdem poziția? Adică trecem printr-o poziție și nu o vedem. Există două variante. Una mai sigură, una mai puțin sigură, dar cu care câștigi puțin timp. Varianta mai sigură ar fi: n-ai găsit poziție, te întorci rapid în ultima poziție de care ești sigur și pe care ai văzut-o. Asta ar însemna să te întorci, dacă pierzi poziția de mai multe ori, să te întorci de fiecare dată. A doua variantă este să continuăm să mergem pe traseu în speranța că nu am văzut intersecția, dar noi am luat-o pe unde trebuie. Este riscant să facem treaba asta, dar câteodată ne poate salva timp dacă avem norocul să fim unde trebuie și doar nu am văzut intersecția, dar am luat-o pe drumul pe care trebuia. Cum ne reintrăm în poziție, cum aflăm din nou unde suntem, căutăm
cât mai repede o altă intersecție. În cazul de față avem norocul cu un detaliu foarte important, și anume râul. Avem desenat un râu, nu mergem pe râu, îl vedem în față, da? Nu mergem pe râu, facem stânga-spate. Ne folosim de acest detaliu ca să luăm drumul cel bun. Acesta a fost un caz fericit în care Ana s-a rătăcit. Dar ce se întâmplă dacă am fi avut un Y stânga după un Y dreapta cu încă un Y stânga? În care pozițiile sunt oarecum asemănătoare și nu sunt poziții foarte ușor de recunoscut. Resetăm în prima intersecție pe care o vedem, intersecție vizibilă. Continuăm drumul pe varianta pe care considerăm noi că ar fi bună, dar noi nu știm dacă suntem bine. Iar la a doua intersecție pe care o găsim, deja ar trebui să se potrivească mediul. Am ajuns și la al doilea rol al copilotului în echipă. Acesta este de a trolia în caz că rămânem podmoliți sau cine știe ce s-ar întâmpla și e nevoie de pus troliul. Acesta este rolul copilotului. Vă vom arăta cele două metode de a lega șufa de copac, pentru că noi recomandăm atât în concurs cât și în afara concursului. În concurs este chiar obligatoriu să folosim șufa de copac pentru a proteja copacii de care ne troliem, dar o recomandăm și în afara concursurilor, fie că facem off-road recreativ sau orice tip de off-road am face. Dacă avem nevoie de troliu, recomandăm spre obligăm folosirea șufei de copac. O șufă de copac se poate lega în două principale moduri, plus al treilea în cazuri speciale. Principala metodă de legat, dăm șufa pe după copac, am dat-o odată, simplu, avem o parte, avem a doua parte, trecem șufa prin ambele părți și mașina este legată. Avantajul folosirii acestei metode este faptul că avem mult mai multă forță pe kingă și nu o supra-solicităm, pentru că practic se dublează rezistența kingii. Mai avem cazuri semi-speciale în care nu ne ajunge șufa să facem treaba asta. Suntem chiar la limită, nu ne mai permite nici cablul de la troliu, nici mișcarea mașinii nu ne mai permite și atunci trebuie să mai câștigăm jumătate de metru, un metru. Pentru treaba asta trecem șufa printr-unul dintre capete și atunci am mai câștigat un metru. Ați întrebat de ce nu facem treaba asta din prima? Pentru că în acest mod există riscul de a supra-solicita șufa. Această șufă, de exemplu, are rezistență de 3 tone. O mașină de 2 tone împodmolită s-ar putea să aibă către 4 tone. Deci nu este recomandat să folosim modul acesta de legare întotdeauna. Mai există și al treia variantă de legat șufa, în cazuri foarte speciale, în cazuri în care nu avem alți copaci de care să ne legăm decât unii foarte groși. Șufa pe care eu o folosesc și pe care majoritatea copiloților de la competiție o folosesc este o șufă de lungime de 3 metri. Da, există copaci mai lați de 3 metri. Ați zice de ce nu luăm șufă mai mare dacă știm că există? Pentru că este foarte dificil să te chinui să urci o pantă cu ea în mână, în brațe, în spate, te încurcă. Lungimea de 3 metri mi se pare ideală. Ce facem în caz că nu reușim să cuprindem cu șufa de copac copacul respectiv? Există o mică adaptare la această situație. Pentru că n-am găsit un copac atât de gros cât este șufa aici în zona asta, vom folosi amândoi copaci. Vom lega ambii copaci și am întâlnit situații concrete în care așa îmi ajungea șufa și nu reușim să unim cele două capete. Pentru situații de genul, vom trece prin primul capăt șufa și îl vom prinde pe al doilea cu cârligul. Copacii sunt protejați, iar noi ne putem trolia în siguranță. Alt aspect foarte important la troliere este poziționarea șufei de copac pe copac. În general, în 99% dintre situații, recomandăm poziționarea cât mai jos a șufei pe copac pentru a elimina posibilitatea de a smulge copacul din rădăcină. Dacă totuși avem un copac mai gros cum este acesta și dacă mașina este împlântată foarte tare, se recomandă legarea cât mai sus. Dar pentru aceasta avem nevoie de un copac foarte gros. Cu cât legăm mai sus șufa, troliul va trage mașina în sus și vom ieși din baltă sau din noroi sau din obstacolul după care suntem blocați, vom ieși mult mai ușor. Dar pentru asta avem nevoie de un copac gros. Un alt lucru foarte important de care trebuie să ținem cont ca să nu ajungeți la urgențe ca și alții
este atenție continuă între punctul de care suntem legați și mașină. Da, tendința va fi să te uiți la mașină, să ajuți pilotul, să-i spui ce să facă, să tragă, să dea la roți, să facă, să dea stânga, să dea dreapta, doar că sunt cazuri în care îți poate veni copacul în cap, cum am pățit eu. Deci, atenție tot timpul la tot ce se mișcă, tot ce se poate mișca, tot ce se întâmplă în jurul vostru, pentru că s-ar putea să fie viața voastră în pericol. Bun, și aici la drum cu dreapta. Și 30 de metri, deci chiar undeva pe aici, spate stânga, aici. Probabil să fie ăla, dar ăla e o intersecție cu 7000 de drumuri. Bun, aici am avut oarecum nu neapărat greșeli acumulate. Ana a văzut târziu intersecția, a resetat târziu, cumulat cu eroarea GPS-ului. Avea 80 de metri și teoretic în 120 trebuia să facă o dreapta. 500 de metri pe stânga. Da, avem în stânga. 730 de metri. Cruce în față. Ușor stânga. Nu știu cum să descriu acolo. 50 de metri. Stânga 90 pe drum vizibil. De ce s-ar video? A, da, aici stânga. A doua la stânga. 200 de metri. Y stânga. Y stânga. 100 de metri. Y stânga. Stânga. Înainte. De coastă. Mai ai nimic să-mi spui? Da? Nu? Nu știu ce ar trebui să zic. Pe ce-ți mai scrie acolo observație? Poziția 55. Limitare 30 de km la oră de la poziția 55. Adică 1 km jumătate limitare. Păi și de ce ți-a scăpat acest lucru? Vrei să zic pentru că nu am fost atentă? Alt lucru de care trebuie să țineți cont și care este foarte important este să urmăriți tot timpul secțiunea de observații. La secțiunea de observații vă pot apărea limite de viteză. Într-un concurs de off-road, limitele de viteză sunt foarte importante pentru că te pot costa un concurs. Degeaba navighezi bine, degeaba pilotul a dat tot ce a putut mai tare din mașină, pentru că limitele de viteză costă și costă foarte mult, începând de la 10 minute per kilometru pe oră depășit. Campionat, regulamentul îți permite la o limitare de 30 de km la oră să mergi până la 39. La 40 la oră deja ai penalizare 10 minute, ceea ce este foarte mult la un concurs unde te bați la secundă. Cum aș proceda eu acum dacă aș primi roadbook-ul, l-aș lua frumos la mână, aș înloi colțurile și mi-aș face observații aici în partea stângă, dacă aici consider că nu le văd.
Am ajuns și la finalul acestui traseu. Ana, zic eu că s-a descurcat cu bine. Micile greșeli de începător, de foarte începător, de 2 sau de 3 ori dacă ne-a rătăcit. Mă rog, rătăcit. Am părăsit traseul, dar și-a dat seama rapid de greșeală. Dacă vă interesează părerea mea personală, aceasta fiind prima mea experiență de genul, eu întotdeauna am susținut că nu funcționez bine sub presiune. Ei bine, cred că nu-i pentru toată lumea copiloțeala. Nu cred că putem face asta cu toții. Chiar au fost câteva momente în care efectiv am avut așa un brain freeze. Pur și simplu nici nu mai mi-aduceam aminte care a fost ultima intersecție, nu mai puteam vizualiza. Cred că m-am descurcat ok pentru o primă încercare. Sper să mai am ocazia, mi-a plăcut foarte mult, mă doare puțin capul, nu am apucat nici măcar să bem apă, în condițiile în care totul a fost făcut sub forma unui vlog, deci nici nu vreau să mă gândesc prin ce trece un pilot, respectiv un copilot în timpul unei curse și nu cred că întotdeauna ai norocul să prinzi un peisaj minunat de toamnă și să fie solul uscat, dar mite să și plouă, să fie mult noroi, să-ți fie și frig, să mai faci și pipi și ce știu eu, să mai fii și vreun SSV. Fără parbriz. Fără parbriz, exact. Cam asta pentru mine. Mi-a plăcut. Vrem să vă amintim tot ceea ce am prezentat în acest clip. Este strict părerea mea personală și sunt strict metodele învățate de mine din proprie experiență. Dacă doriți un curs aprofundat, vă menționăm faptul că Paul Ciobanu, colegul nostru de la Transilvania Offroad Club, organizează periodic câte un curs pentru pregătit copiloți. Nu este ceva stabilit ca și dată, dar dacă apelați la el, când se strâng destui doritori, el face câte un curs de copilotaj pe durata unui weekend, și parte practică și parte teoretică, pe care recomandăm cu drag. Acum, la final, dorim să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne puteți susține și voi prin Patreon sau prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți găsi articolele noastre. Iar până data viitoare, nu uitați like, share și special subscribe!